nimeni. Dumneavoastră, domnul Toma, sunteți și activi voci care vă monitorizați tot pe dumneavoastră. Hai să vă spun ce spune monitorizarea noastră de presă. Susțineți că este o campanie care manipulează și că s-a pus pumnul în gura presei. Din 12.472 de articole și apariții în presă în tot anul, din 1 ianuarie până în 31 decembrie 2011, în tot anul 2011, 4.294, 34% au fost pozitive, 30% neute, 36% au fost negative. Mai mult decât atât, hai să vă arăt cam de câtă credibilitate vă bucurați dumneavoastră. Uite, asta este, dacă puteți să o arătați, asta este revista 24 Fan. Un ghid în care domnul Toma scria. Și aici, pe pagina asta, vedeți un articol scris de domnul Toma despre manipularea presei, despre cum nu se poate spune niciodată adevărul în orice publicație în care există reclamă de la Roșia Montană. După ce am văzut reclama după ce am văzut reclama, m-am retras, nu mai scriu acolo de mult timp. Asta spun și eu, că mi se pare că dumneavoastră, dacă teoriile nu convin faptele, dacă faptele, nu convin teorii, schimbați faptele. Deci pe această pagină este reclama de la Roșia Montană. Aici este articolul împotriva Roșiei Montane scris de domnul Toma.